Și o să vedeți în secvențele următoare, doamnelor și domnilor, să nu încercați drumurile publice. Hai, boculane, să vedem ce zic. Să vă fut, bă, ce ați spus voi aici în pula mea. Să te fut, Bucus! Sus pula! Sus piciorul! Tra! Să te fut, mă! Explozia aia de la început, bam, când îi dai.
focus! Am plecat mai bine, nu?